Alba Iulia în cetate se aude clopotul cu moarte. Și intră domn Mihai Viteazul, el ce-a sunat dreptății în ceasul. 3 țări unind, surori Carpate, la Alba Iulia în cetate. La Alba Iulia în cetate, decente e el și clopot bate. Iar inimile ard ca bara, noi vrem să ne unim cu țara. Bună seara și bine ați venit, stimați profesori, dragi elevi, scumpi oaspeți, la spectacolul muzical literar de drag de neamul românesc, consacrat Zilei Naționale a României. Ne-am adunat astăzi pentru a celebra un eveniment important din istoria neamului românesc, Ziua Marei Uniri de la Alba Iulia. Vă invit să onorăm imnul Republicii Moldova și imnul României. E sărbătoare în România. Românii își cântă bucuria. La Alba Iulia în cetate s-a anunțat sfântă cântare. Și mii de oameni au strigat: trăiască România mare! În deschiderea spectacolului muzical literar de drag de neamul românesc, consacrat Zilei Naționale a României, invit în scenă eleva Fabiana Crișmari, clasa a 4-a, profesor Valeriu Mantaluța, Dumitru Matkovski, de la Budna mai încoace. Undeva, la miez de soartă răscolind eternitate, în amurgul cel de teamă, lopot negru, negru bate și din vreme peste vreme, mai de aici, mai de oriunde, în amurgul cel de veche, clopot roșu îi răspunde. De la Iași, prin lunga verde, prin câmpie, peste dealuri, drum tăiat de rom se pierde, străjuit de 2 maluri. Este drumul ce sosește de departe, de la poartă, și într-un neam ne înfrățește, ne unește într-o soartă. Este drumul cel pe care
l-au trecut voinici, bunei, ca să ajungă la hotare și să lupte precum lei. Ci venea puhoiul străinimii peste țară și dezlănțuia războiul la Nistru, la Mărgioară. Din Suceava către mare, din Lăpușna la Hotinu, dorurile cele grele au îndurerat Belinul. Din Carpați la Chisla Nouă, din Orhei la Slobozia, lacrimile cele grele au îndurerat Moșia. De la Putna mai încoace, prin baladă și prin odă, își conduce în luptă dacii preamăritul Ștefan Vodă. Își conduce în luptă dacii prin Soroca și Tighina și înfloresc în cale macii, dureros rănit lumina. Din Suceava către mare, din Lăpușna la Hotinu, dorurile cele grele au îndurerat Belinul. Din Carpați la Chisla Nouă, din Orhei la Slobozia, lacrimile cele grele au îndurerat Moșia. Triste-i mănăstirea Putna. Porțile deschise așteaptă strălucit convoi ce vine și spre ea încet se îndreaptă. Ca un tangăt plin de jale, mii de clopote dau veste. Ștefan Vodă al Moldovei, Ștefan Vodă nu mai este. Să arătăm prin lupta noastră tuturor, necontenit, că prin neamul său în lume, Ștefan Vodă n-a murit. Din Carpați până la mare, să crești țară ca o floare. A sosit ziua dreptății, ziua sfântă a libertății. Tot românul veselește, cel ce țara își iubește, cel ce doina își cinstește. În scenă se invită elevul Carlos Roșca, clasa a doua, profesor Alina Zugrav, Mihai Eminescu, Doina. De la Nistru până la Tisa, tot românul plâng sumisa, că nu mai poate străbate de atâta străinătate. Din Hotin și până la mare vin muscale de călare, de la mare la Hotin mereu cale nu țin. Din Boiara Vatra Dornii au umplut omida cornii și străinul de tot paște, de nu te mai poți cunoaște. Sus la munte, jos pe vale și-au făcut dușmanii cale. Din sătul mare până în săcele, nu ai vaturi ca acele. Vai de biet român săracul, îndără tot de caracul. Nici-i merge, nici se leamnă, nici este toamna. Nici e vara lui și străin în țara lui. De la turn în Dorohoi curg dușmanii buhoi și se așează pe la noi. Și cum vin cu drum de fier, toate cântecele pierd, zboară păsările toate de neagra străinătate. Numai umbra spinului la ușa creștinului își dezbracă țara sânul, codul, frate cu românul, de secure se tot pleacă și zvoarele-i seacă. Sărac, în țară sărac, cine au îndrăgit străinii, mânca iar inima câinii, mânca iar casa pustia și neamul nemernicia. Ștefane, măria ta, tu la Putna nu mai sta, lasă arhimadritului toată grija schitului, lasă grija sfinților în seama părinților. Clopotele să le tragă ziua întreagă, noaptea întreagă. Doar s-a îndurat Dumnezeu ca să-ți mântui neamul tău.
Tu te înalță din mormânt, se dau din cop sunând și Moldova adunând. De-ai sunat din corn odată, ai să aduni Moldova toată. De-ai sunat de 2 ori, îți vin codrii în ajutor. De-ai sunat a 3-a oară, toți dușmanii or să piară. Din hotară în hotară, îndrăgi acciorele și spânzurătorile. Frunze verdi ca movorul, eu de țară în ductorul de imaș, unde cânt un ciobănaș. Cânt un ciobănaș de jele, fiindcă-i dor de fata Lelii. În acest context, invităm în scenă și vă propune spre audiția dumneavoastră ansamblul folcloric Crizantema, conducător Ludmila Turcan, maestri de concert Pavel Turcan, Natalia Proza, Margarita Moșanu. Cei vor cânta cu 3 melodii frumoase din tezaurul folcloric. Frunză verde ca movorul, folclor, ciobănaș de pe imaș, text Iulia Pariț, muzica Gheorghe Crețu și Fata Lelii, folclor, ansamblul folcloric Crizantema. În aplauzele dumneavoastră! Thank you.
Academiei Ansamblu Folclore Crizantema, conducător Ludmila Țurcan. Ce e dragostea de viață? Sunt copiii, soțul, soața. Ce e dragostea de țară? Sunt frații, tata, mama. Ce e dragostea de întâi? Sunt fiorii inimii, e țara. Invităm în scenă eleva Leia Roșcovan, profesor Grigore Fonaru, Mihai Eminescu. Ce-ți doresc eu ție, dulce România? Ce-ți doresc eu ție, dulce Românie, țara mea de glorie, țara mea de dor, brațele nervoase, arma de tărie, la trecutul-ți mare, mare viitor. Fiarbă vin în cupe, spumege bocalul, dacă fiiți mândri, astea le nutresc, căci rămâne stânca, deși moare valul, dulce Românie, asta ce doresc. Vis de răzbunare, negru ca mormântul, spada ta de sânge, dușman fumegând, și deasupra idrei fluture cuvântul, visul tău de glorie, falnic triumfând. Spună lumii large, steaguri tricoloare, spună ce-i poporul mare românesc, când s-aprinde sacru candida-i vâlvoare, dulce Românie, asta ce doresc. Îngerul iubirii, îngerul de pace, pe altarul vestei tainic surzând, ce pe Marte-n glorii să orbească-l face, când cu lampa-i zboară lumea luminând, el pe sânul-ți vergin încă să coboare, guste fericirea raiului ceresc. Tu-l strângi în brațe, tu-i fă altare, dulce Românie, asta ce doresc. Ce-ți doresc eu ție, dulce Românie, tânără mireasă, mamă cu amor, fiii tăi trăiască numai în frăție, ca-l nopții stele, ca-l zilei zori. Viață în vecie, glorii, bucurie, arme de tărie, suflet românesc, vis de vitejie, fală și mândrie, dulce Românie, asta ce doresc. În continuare, cu o deosebită plăcere, invităm în scenă Orchestra de Muzică Populară Ciuleandra și vă propunem să vă delectați cu cele mai frumoase melodii populare, ce ne identifică ca neam, ca țară, ca popor, cu tradiții, cultură, istorie, folclor. O țară este a cuiva. E țara lui Făt Frumos și a Elenii Cosânțeană. E țara de înțelepciune, de adevăr și fapte bune, de oameni harnici și cuminți, domni peste vetre și părinți. E țara dulce, cuib de stea, e țara tuturora ce trăiesc în ea. E țara unde lăutarul și ea lăuta să cânte sârba, hora și bătuta. Sârba, hora și bătuta interpretează Orchestra Ciuleandra. Conducător Gheorghe Crețu, membru al Uniunii Muzicienilor, maestru Moartă, în aplauzele dumneavoastră!
trageți sârbă mai cu foc, din Carpați până la mare, să răsune în munți și văi. Trageți sârba, mai flăcăi! Următoarele momente vă propunem spre ascultare două melodii populare. O sârbă la trompete și o sârbă la clarinet. Soliști Simion Petică, profesor Mihai Zi, și Cristian Găină, profesor Vyacheslav Găină. Acompaniament, Orchestra Ciuleandra. Thank
să nu uitați să mulțumiți buneilor ce v-au crescut, chiar dacă azi sunt gârboviți, v-au dat cândva tot ce au avut. Adulți de azi, copii de ieri, să nu uitați un singur lucru. Cele mai calde ieri și primăveri au fost la țară, la bunica și bunicul. Doi bunici interpretează Nicoleta Dolgăniuc, profesor Ludmila Țurcanu. Acompaniază orchestra Giuliandra. Să știi că țara este dreaptă ca sabia lui Ștefan, dulce ca versul lui Eminescu, înălțătoare ca rapsodia lui Porumbescu, fermă ca mâna lui Cuza,
măiastră ca pasărea lui Brâncuș, înțeleaptă ca scrisul lui Cioran, minunată și sfântă ca mama. Vai e verde de la lea, mi-a zis mama că mi-o da. Mi-a zis mama că mi-o da, interpretează Diana Ejeanu, profesor Inga Trofim. Acompaniament, orchestra Ciuleandra. În aplauzele dumneavoastră. La tine, țară, și spre tine cu dor, venim cu cântece și flori. Din Carpați până la mare, să te dezvolți ca o floare, să trăiești, să înflorești, cu sârba și hora să te înveșnicești. Frunzuliță foi de dud, frumoasă-i sârba și hora ca la sud. Sârba și hora ca la sud interpretează orchestra Ciuleandra. Conducător Gheorghe Crețu, maestru Marta.
Peste munți și peste mare se aude în depărtare o sârbă de la izvoare. Murmur dulce, dulce are. Frunzuliță cu suioc, hai la hora cea cu foc. Asta-i hora din bătrâni, făcătoare de minuni. Asta-i hora la vioară, dulce pentru inimioară. Dulce pentru inimioară și o bătute la vioară. S-o ascult cu dor și drag pe o frunză de bujor. În continuare vă propunem o suită de melodii. Sârba de la izvoare interpretează Ecaterina Mustea, profesor Raisa Petkov. O horă la vioară interpretează Simeon Groza, profesor Viorica Andriuță. Și o bătută la vioară interpretează Alexandru Accenti, profesor Natalia Groza. Acompaniază Orchestra Giuleandra.
Mulțumim. Frunzuliță, foi de fragă, mie hora mult mi dragă. Frunzuliță, flori de tei și o bătută, măi flăcăi. În continuare vă propunem două melodii populare. Hora primăverii și o bătută. Interpretează orchestra Giuleandra. Conducător Gheorghe Crețu, maestru Moartă. Aplauzele dumneavoastră!
frunză verde de scaiete și de o sârbă mult mi sete. S-o ascult să văd în zori când cade roa pe flori. Frunză verde viorele m-a cuprins un dor și o jele. Jelea mea e tare ca fierul, parcă-i sârba lui pompierul. Așa sună de gelos, de se pleacă codrul în jos. Foaie verde și o zipică, ăsta-i dorul lui băitica. Se pierde prin lume de jele, ca și luna printre stele. În continuare vă propunem Sârba lui Pompierul și Foaie verde și o zipică. Interpretează Tudor Ciobanu, profesor Eugen Albu. Acompaniament, Orchestra Ciureandra.
Foaie verde de bujor mi-a trimis Lelița dor. Dor de țară, dor de casă, de o horă mult frumoasă, ce te apucă strâns de mâini, fiindcă-i hora din bătrâni. Hora din bătrâni interpretează Bogdana Artemico. Profesor Ludmila Țurcan. Acompaniază orchestra Ciuleandra. Hai să întindem hora mare, fete și feciori, să cântăm cu mic și mare, ca la sărbători. La caval și fluier, frate, să se audă hăt departe. Hora și sârba la caval și fluier. Interpretează Ilie Gherștega, profesor Vasile Antohi. Acompaniază orchestra Ciuleandra. Thank
stopă, mai băieți, făcută la meșteșug, dor de tot pămânul sub. Faie verde, 3 scăieți, bate stopă, mai băieți, care vreți, care puteți, care nu mai rămâneți rezimați de cei pereți. Iar eu sunt mai voinicel și bat topa mărunțel. Bate topa mărunțel, interpretează Nicoleta Dolganiu, profesor Ludmila Țurcan. Acompaniament, orchestra Ciuleandra. Mamă, eu sunt tare mică, nu înțeleg ce este țara. Draga mea, e o grădină ce înflorește primăvara. Dar drapierul, dragă mămică, cel în 3 culori, ce este? Este darul din vechime, ce ne lasă moșii zestre
despre limba noastră veche, ce ai putea acum spune? Au păstrat-o toți poeții și chiar oștile române. Daruri multe are țara, simt cum inima îmi bate. Ești copilă, dar văd în tine o româncă și jumătate. La final de concert vă propunem două melodii splendide, Sârba Nașilor și Bătuta. Interpretează orchestra Giuleandra. Conducător Gheorghe Crețu, maestru artă. Orchestra de Muzică Populară Giuleandra. Conducător Gheorghe Crețu, maestru artă. Vă mulțumim! România, la mulți ani tuturor românilor de pretutindeni!
Vă mulțumim, stimați spectatori, tuturor că ați făcut parte din spectacolul muzical literar de drag de neamul românesc, consacrat Zilei Naționale a României. Vă mulțumesc pentru atenție și vă urez o seară frumoasă. La revedere! It's a big blue egg.